abia plecă bătrânul. Ce mai freamăt, ce mai zbucium. Codrul clocotit de arme și de zgomot și de bucium, iar la pola lui cea verde, mii de capete pletoase, mii de coifuri lucitoare ies din umbra întunecoasă. Călăreți simplu câmpul și roiesc după un semn și în cai lor sălbateci bat cu scările de lemn. Pe copii te iau în fugă fața negrului pământ, lânci scânteie lungi în soare, arcuri se întind în vânt și ca nouri de aramă și ca ropotul de grindeni, orizonul întunecându-l vin săgeți de pretutindeni, vâjind ca vigilia și ca plesnetul de ploaie, urlă câmpul și de tropot și de strigă de bătaie. În zadar striga împăratul ca și leu în turbare, umbra morții se întinde tot mai mare și mai mare, în zadar flamura verde o ridică înspre oaste, căci cuprinse-i de pieire și în față și în coaste, că se clatină rărite firul lungi de bătălie, cada sabii ca și pâlcuri risipite pe câmpie, în genunchi cădeau pedestrii, crocai se răstoarnă când săgețile în valuri, care șuieră se toarnă și lovind în față, în spate, ca și crivățul și cerul, pe pământ lor li se pare că se năruie tot cerul. Mircea însuși mână în luptă vijelia îngrozitoare, care vine, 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 calcă totul în picioare, urduind-o s-au călării ca un zid înalt de suliți, printre cetele păgâne trec rupându-și large uliți, risipite se împrăștia dușmanilor și raguri, și gonind biruitoare, tot veneau a țării steaguri, capot top ce prăpădește, o mare tulburată, peste un ceas păgânitatea, e ca pleava vânturată. Acea grind inoțărită înspre Dunăre o mână, iar în urma lor se întinde falnic armia română.